Salutare și bine ați venit la un nou episod de Clash Royale pe canalul Game Over. Hai să deschidem chesturile. Avem aici un Silver Chest care are 139 de gold, 2 elixir golem și goblins. Mai avem un Golden Chest care are gold, ice spirit, skeletons și fire spirit și 9 elixir collector. Ok, să vedem ceva de donat pe aici, nu. Mai avem un free chest care are gold, royal delivery și elixir golem. Hai să deschidem și crown chest-ul care are 1139 de gold, 3 gemuri, royal delivery, ice spirit, gărzi și battle ram. Ok, mai strângem acolo star points. Avem și o ofertă pe shop, da, din nou un chest cu cărți, cu fisherman de data aceasta, dar e mult prea scump. Eu, din punctul meu de vedere nu merită cele 500 de gemuri. Ok, avem de jucat la war și începe a început un nou event cu fisherman. Ok, bun. Hai să începem cu meciul la war. Să ne facem un deck. Te vedem că avem destul de multe cărți de level 12. Hai să luăm balonul, PK. Să luăm și fireball. Să mai luăm goblins, luăm knight-ul, luăm și minions, luăm cannon-ul, o să iau și arrows și cam ăsta-i deck-ul. Eu zic că ne putem descurca bine cu el. Și hai să dăm drumul la meci. Să vedem cum vom reuși să gestionăm acest meci. Nu uitați să vă abonați dacă vă plac episoadele mele și să apăsați butonul de like. Începem aici cu un cannon car, cu cannon-ul în centru. Am pus un pic în departe de goblini. Partea bună e că nu dau un tur. Ok, o să trimitem aici balonul. O să dau un arrow pe... și din păcate n-a reușit să ajung. O să dau un fireball aici, neapărat. Și ne-am luat destul de mult damage de la acel... Royal Giant. Punem cannon-ul de data asta un pic mai aproape de pod. Da, și trage super târziu. Nu e chiar cea mai bună opțiune. Mai bine luăm altă carte. Așteptam să fie gen Tesla așa, să lovească mai repede. Hai, faza nasoală care și Zep-ul. Hai să punem aici un mini PK. N-ajunge pe turn acel... Hai să vedem, acel balon. Da, și vom pierde turnul aici, cu siguranță. Dar nu doar turnul, și o grămadă de trupe și e cam fail match-ul ăsta. Băi, poate reușim acum un push cu balonul pe lângă acest knight. Hai să vedem dacă ajunge pe turn. Da, nu va ajunge. Da, nici nu știu cu ce să atac. Băi, și chiar credeam că am un deck bun inițial. Mai trimitem o dată balonul. Dăm aici un arrows. Da, și e pierdută partida. Hai să-i dăm un fireball pe turn să
să lovim și noi măcar turnul cel mare și, da, match over. Bun. Pierdem din nou la war. E al doilea war pe care îl pierdem. Al doilea la consecutiv. Ok, și hai să încercăm și acest challenge. Gunner Fishing Challenge. Ok. Bun. Cred că jucăm cu deck-ul nostru clasic. Și se vor spana Fisherman. Sau e ăsta de aici din... Ok, să înțeleg că e un Fisherman neutru. Nu, care trage acolo toate trupele. Da, cam așa ceva. Interesant modul ăsta de joc. Să punem și noi o Tesla aici. Și am reușit să-i dăm ceva damage în primul minut de joc cu acel hog. Ok, o să-i tragă acel bowler pe centru. Hai să trimitem un mini PK. Ok. Trimitem și Valkyra. Băi, și nu cred, ne-a tras fix... fix cărțile noastre. Nu prea e corect, ar fi trebuit să trag odată de la ăla, odată de la ăla, nu random așa. Hai să dăm racheta acolo pe acel magical. Și avem turnurile cam la același nivel. Punem un freeze aici. Punem și baby dragon, nu? Ok, mai dăm o rachetă. Da, e singurul mod în care ne putem apropia de turn, cel puțin cu deck-ul ăsta, prin rachetă. Scăpăm de... Ok, mai punem un baby dragon, spunem și Tesla. Și e la level 9, am înțeles, credeam că rezolvăm cu încă o rachetă, dar o să fie nevoie de mai multe. Hai să dăm o rachetă aici. Face treaba acel... Holy fuck! Nu. Ok. Da, rachetă și eros și ar trebui să luăm victoria. Hai să vedem, da. Bun, și obținem prima victorie din acest mod de joc. Deci, clar, Tesla e cel mai bună carte din acest mod. Ok, hai să jucăm și un party. O să luăm un triple draft battle. Să luăm Tesla. Luăm Valkyra. Hai să luăm golemul. Să mai luăm și drop delivery. Să luăm fireball-ul. Zepis.
să luăm Skeleton Barrel și Flying Machine. Ah, deși ar fi mers bine și Firecracker-ul. Bun, hai să vedem. Începem cu Valkyra sau mai bine cu Zephyz. Hai să începem cu Zephyz de aici din spatele turnului. Spune și Valkyra pe pod aici, aproape de... Sau mai bine nu, hai să ne apărăm. Ok, acum punem Valkyra. Și nu avem elixir suficient să pornim un atac. Trebuie să jucăm tot în defense. Să punem Flying Machine aici. Mai dă Flying Machine-ul, cred că două hituri. Începem din nou cu Zephyz. Și cred că vom pune Golemul în fața lor. Hai să încercăm. Și uităm și un Skeleton Barrel. Excelent, a lovit acolo barrel-ul. Bun, și boi, reușim să-i dăm destul de mult damage. Și aproape că-i scoatem acel witch. Să vedem cum ne apărăm de prinț. Dăm aici un fireball și ar trebui să-i scoatem turnul, da, îl am scos. Și tot ce trebuie să facem acum e să jucăm defense. Punem din nou Zephyz în spate, ne pregătim să punem și Tesla aici în centru. Da, cred că e cam de vreme. Tesla. Dăm și un Royal Delivery. Spune și Valkyra. Ok. Da, și ieșim destul de bine din acest atac. Practic nu luăm damage pe turn și meciul se termină. Avem încă o victorie. Deși mi-aș fi dorit să obținem victoria la ora, era super importantă. Dar hai să ne uităm, cred că avem deja chestul ăla de rank 1. Nu e doar de rank 3, dar mai sunt aproape 6 zile până la finalul sezonului. Așa că trebuie să tragem tare următoarele war-uri. Pentru că acesta nu stăm... Ba, stăm binișor. Poate vor face o surpriză colegii din clan. Bun, cam atât cu episodul de azi. Noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!